filmează terminatul. Filmează! Filmează jos! Bă! Ce? Ce se întâmplă? Moare toată lumea! Nu mai mor doar eu! Filmează-l! Filmează-l! Domnule Mocanu! Domnule Mocanu! Ești! Călin Georgescu, tu ești la Scorni, la Scorni. Față de pe noi îndreptările tale. Fugiți! Fugiți! Fugiți că s-a enervat. Fugiți! Fugiți că e în călduri! Fugiți că e în călduri! Lasă-mă! Lasă-mă! Fugiți! Era picat, că picase prostul. Nu mai filma! Nu mai filma! Taie! Taie! Nu! Nu muri galbenă! Bă, l-a prins pe ăsta. Ia uite-te capați. Filmează oasele, o semintere. O semintere Volvo România Asile. Califa. Haideți pe aici. Uitați, ce-am găsit aici? O lanternă. Bă, spate, Andrei, spate. Nu, eu nu mai știu unde sunteți.